Salutare tuturor lume, sunt Eugen și astăzi facem ceva. Oare ce să facem noi astăzi? Vom prezenta o casă. Este pusă pe Maps for Survival Game. Survival. Și nu știu cum. Se numește Hobbit Hobby. Vă arăt așa. Vă arăt așa mare și după aia intrăm în ea. Mapa este și pe survival și pe creativ, nu știu, mie mi-a dat pe creativ, parcă da. Făcută din pământ pe afară și pe dinăuntru este o minune. Și pe dinăuntru e super tare. O, este rău făcut din signuri. Ia să vedem ce avem aici. Eu știu, dar aici avem un horn și la fel cu un fel de scaun care, dacă uitați, stau pe el, da, și stau și uitați așa. Și stau cu shift-ul, pare că stau pe scaun un pic. Ce un foc care arde mereu pentru că e acolo. Da, mă, se weird sau nu, mă. Am putut mi se pare. Mă cam încurcă un pic. Aici avem o bibliotecă, nu ne ucenică și avem stea care ne arată foarte direct. Mă scuzați bateria. Nu mai filmăm mult oricum. Avem flinturile și eu am fost Eugen și dacă o să vă placă o să testăm mai multe mape. Peste câteva minute o să filmez una Air Hip se numește. Eu am fost Eugen.